sei memore, io vivo quasi in ciel. Cel mai mare cadou pe care l-am primit atunci când m-am născut a fost muzica. Am primit acest dar ca să bucur oamenii și mi-am dat seama de asta foarte devreme, atunci când părinții, prietenii sau colegii îmi spuneau să le cânt ceva, mă puneau să le cânt ceva, vedeam imediat pe fața lor această bucurie de a mă asculta și mi-a plăcut foarte mult să-i văd zâmbind în fața mea. Părinții și profesorii au avut un rol foarte important în dezvoltarea mea ca artist. Încă din școala generală m-au îndrumat către studiul muzicii și acolo am descoperit cu adevărat ce avea să urmeze în viața mea. Studiul muzicii l-am făcut la Galați, la Școala Populară de Arte și apoi la Liceul de Arte din Galați și practic așa a început totul, cu un pian și o oră de teorie muzicală. Îmi amintesc un moment foarte drag sufletului meu când mergeam cu bunicii mei la câmp și cântam pe deal, la vie, și răsuna toată valea. Și atunci mi-am dat seama că vocea mea ajunge foarte departe, parcă se răspândea în zare așa. Și mi-am dat seama că pot mai mult decât a cânta cu un microfon sau cu un negativ. Că așa am început, practic, cu muzică ușoară pentru copii, la un ansamblu de estradă din Galați. Dar apoi am descoperit canto clasic, din întâmplare, pot să spun. Și pentru mine însemna ceva foarte, foarte important să pot stârni o emoție în cei care mă ascultă. Și aici vorbesc despre bunicii mei și părinții mei. Ei erau cei mai importanți spectatori. Mi-am dat seama că fac muzică profesionist încă de la liceu, când pregăteam cu profesoara mea de canto, pregăteam olimpiadele școlare de muzică sau concursurile naționale sau poate internaționale la care am participat și era o bucătărie a noastră. Fiecare concurs însemna câteva săptămâni de pregătire cu pianist, cu repertoriu și trebuia să punem la punct fiecare detaliu. Ușor, ușor mi-am dat seama că fac asta la modul profesionist. Eram într-o instituție profesionistă, cântam pe câteva scene profesioniste din țară, la concursuri mă refer, dar pentru mine era un moment foarte important, au însemnat un moment foarte important de cotitură, aș spune. În anul 2012 mi-am pregătit dosarul de candidat pentru a participa la selecția națională a burselor Tinere Talente. Am aflat de pe o rețea de socializare, am citit anunțul și am spus vreau să mă înscriu la această competiție, deși știam că acest program este unul de top și elitele muzicii și artei în general, tineri foarte talentați participă la acest program, sunt sute. Știam că e greu, că este o admitere grea, dar am încercat. A fost pentru prima dată când un elev al Liceului de Arte din Galați a participat la o asemenea competiție și vreau să spun că am primit ajutorul tuturor profesorilor pentru a face acest dosar de candidatură și a fost surprinzător pentru mine să pot fi selectat, să primesc invitație să particip la selecția națională la București. Chiar aici, în Universitatea Națională de Muzică București, a avut loc. Tot aici mi-am cunoscut și profesorul de canto, doamna Mariana Colpoș, care m-a preluat în anul întâi de facultate la clasa dumneaei. Acest parcurs a fost unul foarte important, dacă nu cel mai important din cariera mea. Aici, la fundație și prin concertele fundației la care am participat, mentoratele și masterclass-urile la care am participat,
Am descoperit o lume muzicală, o lume artistică a Bucureștiului, așa îi spuneam eu, că nu aveam acces, practic, eu fiind dintr-un sat din județul Tulcea. A fost ceva foarte spectaculos pentru mine să pot lua parte la asemenea evenimente organizate de fundație. Tot parcursul ăsta al bursei în acești 3 ani m-au dezvoltat foarte, foarte mult. Am învățat foarte mult de la mentorii pe care i-am avut. Cred că cel mai important lucru este să ai oameni care să te ajute la momentul potrivit, să-ți dea o mână de ajutor și să-ți arate calea. Un lucru care m-a marcat foarte mult și mi-a marcat personalitatea artistică a fost întâlnirea cu tenorul Vasile Moldoveanu, cu care am avut onoarea și bucuria imensă de a lucra în acești 3 ani de bursă. Am participat la masterclass-uri susținute de dumnealui. Acest om a suferit enorm, a fost condamnat la moarte aici în România, în perioada comunistă, dar dânsul strălucea pe cea mai importantă scenă a lumii, Metropolitan Opera New York. Pentru mine, nu lecțiile de canto au însemnat atât de mult cât poveștile dânsului despre scenă, despre roluri, despre viața operei, despre culise. Este o istorie acest domn. Mi-a marcat începutul carierei. După ce am absolvit Universitatea Națională de Muzică din București în anul 2019, am fost admis la studioul de operă al Operei de Stat din München și acest pas este poate al doilea cel mai important din cariera mea. Acolo am avut șansa să lucrez cu poate cei mai buni vocal coach, cei mai buni dirijori, regizori, pianiști și faptul că eram într-un colectiv în care cuvântul de bază era disciplina și performanța. Cred că mi-au schimbat foarte mult gândirea și mi-au făcut să devin un artist mai conștient de ceea ce trebuie să fac cu cariera mea și ceea ce trebuie să ofer eu publicului și ceea ce trebuie să primesc în schimb. Este un schimb reciproc. Acolo am învățat foarte mult despre asta, despre lucrul cu publicul, lucrul cu mine, în primul rând, ca artist, despre cum să-mi pun pe hârtie prioritățile. Ce e mai important pentru mine la momentul respectiv. Și la momentul respectiv, între anii 2019-2021, când am absolvit studioul de operă, a fost tehnica vocală, să-mi pun bazele unei tehnici vocale pe care să o stăpânesc foarte bine. Niciodată nu o pot stăpâni foarte bine, toată viața învățăm, asta e adevărat, dar să ai o bază solidă este foarte important. Acolo m-am întâlnit cu unii dintre cei mai mari artiști, Placido Domingo, Ana Netrebko, cu Vladimir Jurovski, regizorul Barikowski. Am învățat enorm de la ei, a fost totul așa foarte inspirațional. Nu știu dacă am un sfat pentru tineri, dar pot să spun ce am făcut eu și poate asta este un gând inspirațional și pentru cei tineri care vor să aplice pentru bursa Fundației Regale Margareta a României. Eu am muncit foarte mult și am muncit și am dorit să mă depășesc pe mine ca persoană, ca mediu din care vin. Trebuie să muncești și să-ți urmezi visul, întru totul. Sunt sacrificii foarte mari. Un simplu fapt e că pleci de acasă, îți lași familia și tu trebuie să te muți în București sau într-un oraș în care există un conservator să studiezi. Asta e unul dintre cele mai mari sacrificii. Să încerci să te autodrămuiești, să știi ce e important și ce nu. Poate un anturaj îți poate strica, te poate devia de la drumul tău. Dacă știi de la bun început că ești făcut pentru asta, urmează-ți drumul. Și nu e foarte ușor, dar este cumva simplu în sinea ta să gândești că eu am un drum pe care trebuie să-l urmez, un dar pe care l-am primit și o datorie față de oamenii din jur
să-i fac să se bucure. Nevoile unui artist aflat la început de drum sunt foarte multe. Bineînțeles, vorbim despre nevoi financiare. Totul costă. Participarea la un concurs, spre exemplu, de la taxa de înscriere până la cazare și drum și masă, astea sunt niște costuri. Ori un tânăr care vine dintr-un anumit mediu, mai modest să spun, poate nu își permite, visează, dar poate nu își permite să participe la un astfel de concurs. Și în cazul meu a fost la fel. Am avut nevoie de această susținere financiară, mai apoi am primit susținere morală, susținere artistică. Toate lucrurile astea fac un întreg de care un tânăr la început de drum are nevoie. Concertul regal, caritabil, în beneficiul programului Tinere Talente, pentru mine reprezintă ceva de suflet. Este un eveniment de suflet. Am mai participat în calitate de bursier, am cântat alături de artiști precum Teodor Ilincăi sau Alexandra Dariescu în anii care au trecut, dar acum este ceva cu totul deosebit, fiind invitat ca solist. Apare numele meu pe afiș ca solist al concertului regal. Alături de Diana Alexe, cu care am fost împreună bursieri câțiva ani, să fim noi doi soliștii acestui concert este cu adevărat onorant. Și chiar vorbeam cu coordonatorul programului Tinere Talente acum câțiva ani, când eram noi bursieri, și ne spunea: într-o zi veți ajunge pe scena Ateneului în calitate de soliști. Ziua aceea a venit și mai repede decât ne-am fi așteptat, au trecut anii foarte repede și nu pot să spun decât că este o mare onoare să fiu pe scena Ateneului.